Să bine, vreau la noi să aici alături de W. Salutare, salutare. E bine, în acest episod jucăm SCP, că n-am mai jucat de mult. Și cam murim, ce pot să zic. Dar vedeți partea bună. Îl avem pe Pingu 1, îl avem pe Pingu 2 și îl avem și pe Duțu. Adică avem pe toți. Avem pe toți, mai puțin n-avem cuburi Rubik sau popuși tale. Și n-avem casă. Bă, mai bine unde ăsta, bă. A venit un alt prost? Ah, da, Prost. Atât de nerușinat să fii. Retardat mai bine. iar mai vine cineva să ne fure de alea? Bă, nu mai vine, gata. O plecat, s-a dus. Ce faci, mă, cu frigiderul? Nu-i frigider, mă, copil! Capana! Părnaie. Că părnaie rău. Și-a create a new waypoint, gata. Charlotte unfortunately has died. Aia care a intrat aia Oh, care da! în casa noastră. Cât de bine. By the way, de ce zboară astea? Sas. Among Us, in real life. Among Us. Bă, ăsta-i frate meu, bă. A venit frate. A venit frate meu, bă. Dominic, vină după mine. N-am și o bază. M-am făcut. Lasă, bă, că cu baza ta. Vină cu aia, aici. Uite, mă, ce avem noi. Uite, bă, a venit frate meu. Nimeni Dominic, are dacă viață. Ce? ia mâna de pe el, Dominic. Am nevoie de mâncare. Am eu. Ia, nu lasă că am luat o întreagă pizza. Este. Eu aveam și lămâie și pingu și... Aveai și lămâie și Pingu de mâncare. Dominic, deci tu n-ai voie să iei nimica de aici, da? Nu, mă, că Pingu nu-i dă mâncare. Păi deci nu avem. Ajutați-mă! Help us, nenus! Ce? Man! Luați paturi, astea sunt cele mai utile. Gata, am revenit. Că Help! a trebuit să-l bănesc puțin pe frate. Mie mi-e foame. Nu mai am mâncare că ți-am dat-o ție pe toată. Nu, eu ți-am zis, am mâncat. Ia aici. Am văzut. Nu pot să mai star. Detos. Ah, frate, Detos, cât e minunat. Detos, Pingu, Duțu. Duțu l-am cunoscut prima dată când am jucat. Pingu, nu știu cum îl chema, nu știu, ceva de genul, semăna cu Vladimir Putin. Cam pute, știi? Da, ați uitat videoclipul ăsta și dă cu rachii de peste tine. S-a băgat Putin să învețe română. S-a băgat Putin. Și acum, direct, demonetizare. Și ești dator lui Putin cu 12.000 de euro. Și tu... Hai să lăsăm vorbă, trebuie să muncim, fiindcă suntem bărbați adevărați. Trebuie să avem o gagică, adică pe Pingu. O gagică? Păi da, pe Pingu. Pe Pingu, mă! Aici e ca... Charlotte a murit din nou, cred. Bine! Poți să sor! E numai din vina ta. Din vina ta. Totul e din vina ta. Din vina ta. Totul mai stricat. Stai. De ce? E vina ta. Gata, pune. Așa. Vina ta nu mai pleca. Vina ta Iau nu mai cu voi să pleca. doarmă Pingu pe jos. Că n-are canapea, nu-și permite, e un ticălos. Dai mai pe scaun. Scaunul ăsta e făcut din cuburi. Băi, măcar doarme la televizor, știi? Pingu nu e în viață. Știu cum. Ben.
Ben. Ben. Ben. Ben. Ben. Yes. Da, attacking Ben. No. Attacking. Îl ataci pe Ben? Attacking Ben. Ia, uite, Megapat. Mega 4 cu 2 scări. De unde până Ia, unde? Ben, Pat cu scări. Mi-a dat una Princess Lily și are skin-ul tău. Mi-a dat una Princess Lily. Princess Lily mi-a dat friend request. Accepte, poate cine știe. De Princess la urmă, nu? Sai! Da. Da, parcă vezi că e un moșneag la 80 de ani. Da, e un de ăla, Da. știi, la 40 de ani. Știi, cum te cheamă? Și câți ani ai? Am pierdut din casă, bă, l-am găsit pe fratele meu, bă. De ce? L-am găsit pe fratele meu, De bă. ce? Dominic, ai o singură misiune, să pleci cât mai departe de noi. Știu, mă, da, glumeam, pleacă. După mă Glumeam! Nu la partea cu plecat, da, totuși, glumeam. Mamă, bă, deci la un moment dat pe chat, știți, apar tipuri și îmi zice un tip run și atât, run. Run. Wow, cel mai folositor tip. Satana! Nu, am terminat casa. Help. Hai acasă! La 20 de metri Casa nu-i distanță! terminată. O să ne mănânce ăștia. Ia o masă, ceva. Nu știu! Am luat o cadă! Am luat o cadă! Bă, noi nu mai intrăm niciodată. Ajutor! N-am pus-o bine. Am luat ăsta de Gata. aici. Nu mai intră nici eu, nu mai intru. Bă, cât de horror e, bă, cât de horror. Jocul ăsta nu. Nu, da, Ai baricadat asta. da, l-am baricadat, nu mai iese. Eu mi-e niște de toți pentru noroc. Ce? Dar de ce are ăsta ciocul lăsat? De ce e albastru? Am ieșit. Îmi pare rău, nu te mai primesc. Nu primim cu colindul. Bă copile, îți dau palme și primești cu orice colind. We don't talk about XX Cloudy. Mi s-a blocat. Gata. Ba, a murit XX Cloudy. We don't talk about XX Cloudy. E, da, de ce nu? Păi nu, De ce să aia nu zice vorbim chat-ul. despre ea? Despre el? We don't talk about Where is book 001 worm? tip run. Da, știu tip Nu mai pot. Ia, Tip cum run. stă televizorul ăsta? Ia! Păi uite de la Pingu cum stă, zici că faci interacțiuni indecente. Păi, poate face. Tân, Bă, tân, păi tân, așa tân, de tân, față tân. cu noi. Da. Păi, frate, toți vom trece prin situația asta. Cred. Ce? Ce ai, mă? Help. Mă, primiți cu colindul? Niciodată. Oh, eu te pe frate tău, eu mă duc la el. Tu asta de ce? Te mănâncă de viu, bă, ai grijă. Joi, are cea mai Belengher casă. Ce face, mă? Are cea mai Belengher casă, dacă e. A pus 3 paturi, o masă cerc pusă oblic și am pus și o masă. Dar îmi place că tavanul, un excuse me, dacă sare nici măcar jumătate din cât sare el trece. Bă, nici nu e nevoie să sară. Ăsta poate să meargă pe aici. Lasă-mă că pentru prima noapte e bine, că am jucat jocul ăsta în viața lui. Peanut slipped. Peanut este un player pe care l-am văzut eu. Hai mă acasă că fată vaca. Ce mă? Te vacă? Mă vacă? Ce? Hai că am pregătit Detos. Detos la cină! E încă zi. Ne gătești ca maica mea. Detos la... A, da chiar, dar tot am uitat că ai lins un sandwich cu Detos. Ce? Ai zis că ai lins un sandwich cu eu am un chips. sandwich cu Detos. Da. Da, e ok. Sandwich cu chips. Poți să intru pe aici. Ce? Bă, Dominic, pleacă de lângă casa noastră.
Atragi monștri urâți ca tine. Ce? Vine babau. Ia, asta e. Bă, frate, te rog, nu mai vin. Detus! Niam, niam, niam. Mi paps, jujuju. Mi paps, dietos. Niam, niam, niam. Jujuju. Jujuju. Mi paps, acatuș. Niam, niam, niam. Mi papsa catuș. Nu știu, asta am auzit. Vreau și o libertate. Libertate! Vreau vine Charlotte. Te luăm ceva să ne paricătăm pe tot deocamdată. Ia o cadă. Ia o cadă. Ia pe Pingu. Ia pe Pingu 2 și Ia o fugi. cadă. Ce mă, dar de ce? Dar de ce, mă? E un excuse me. Aba nu e. M-am speriat. Da, ia pe Eu m-am Pingu uitat. 2. Da, Ia pe Pingu 2. am dus. Dominic, lasă-mă. Bă, dar numai excuse me văd, mă, când e noapte. Haide, mă! Hai, mă! Vreau să fac un tunel până la Dominic. Da, chiar. Da, chiar. Dominic, vezi că tot eu o să fac un tunel până la tine. Da, el nici nu știe ce e la un tunel. Dedos. Să știi. Big boss. Ioi, Pingu, dar ce poziție. Bă, vezi că vine Charlotte. Yes, yes. Deschide. Deschide ușa, creștin. Dar dacă noi creștini, vin la tine. Vreau să caut o banană. Vreau, nu pe mine, vreau o banană. Ioi, PC! Ioi, am luat. Bine, na, ăsta nu e PC, dar genul. Vreau o banană. Neapărat am nevoie de o Ioi, banană. Pingu se joacă Fortnite. Ioi. Ioi, Pingu se joacă Fortnite. Ioi, ce badass e Pingu. Unde, bă, o banană nu avem? Nu. Mister. Sunt banane, O cât de boboață. des le găsești? O Bă, dar vine boboață. alta, vine alta, vine alta, vine alta. Banane! Bă, a venit una la noi, mă, și ne fură. Acum vin. Așa, a plecat. Dar stau prin apropiere. A, vii tu, domnule. Nu sper. Bă, pleca mai încolo. Bă, dar se întoarce. Bă, dar nu e ok. Dar e cobor, ce? Ia o cadă. Ia o cadă. Deci dacă vedeți asta, vreau în comentarii să văd cadă. Vreau în comentarii să văd cadă, m-ați înțeles? Da, știu că m-ați înțeles că sunteți băieți și fete bune. Și o venit frate tu. Dominic, pleacă. De ce ești atât de urât, mergem până la... Nimeni nu s-o observă. Ioi, dar mă, ăsta e mai mare decât mă așteptam. E mare. E mare. Vino încoa. Vino încoa. Acum ai grijă că poate ți-ai demonetizare. Banana pentru Pingu. Ups! Ups, ups! Și parcă te văd pe acolo cu faci sunete de alea. Pingu, frumos. Trebuie să găsesc ăla cu drog cu mănâncă clătite. Niam. Nam, nam, Mipa. nam. Zuzuzu. Zuzuzu. Mipa, su, zu, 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 zu. Zuzu, mil, zuzu. Ce? Mil, zuzu. David, Nu. David, nu. De unde știi că asta vreau să zic? Fiindcă aia vrei să zici.
Ioi, am ajuns la capăt. Oi, perfect a ieșit. Ioi, boss man, am ajuns la capătul părții. Căutați Pingu. Perfect a ieșit. De data asta nu-ți mai e demonetizare. O să fie 18 plus. Dar acum vreau și 2 portocale. Frate, la mor de plictiseală. Dar de ce? Nu știu. Iar ai... Ah! Tu știi că poți să arunci? Nu știam că pot. I-am dat 91 pal și abia s-a mișcat. M-a dus să caut portocale. Oh, rampă. Mamă, ce 360 am dat. Noapte în curând. Mă duc să iau portocale. Bă, frate, mi-a are puțină viață, bă, are mașină acolo cu 2 HP. Am nevoie de lucruri. Hai mă să adunăm lucruri. Ce lucruri, mă? Ia mă și mie niște detos ceva am mâncat. Avem acasă detos. Am foame. Ok, Bă, frate, nobody asked. Bă, frate, mi-e foame. Am găsit tablocul de rock. Eu be like care tocmai am luat 2 hot dog și o întreagă pizza. Tablocul de rock e mai important decât tu. Da, decât Pingu nu. Pingu și cu The Rock. Pingu mănâncă clătite cu rock. Cu The Bă, Rock. Pingu, ce pot să zic? Pingu, e și el acolo așa, stă și el de... Ce vrei, mă? mă? Și la așa întreabă, știi? Domnule, vino bă aici la mine că am găsit burgeri, am găsit... Ce am mai găsit? Am găsit... Asta-i fasole? Nu știu. Am găsit fasole. You got them beans. Ben. Beans. Ben? Ben? You got them beans. Domnule, vino mă, uite, domnule, chiar fasolea. Mănâncă-o. Mănâncă-o, mănâncă fasolea. Ha, nu știe cum să mănânce fasolea. Man, e fasole. Yo, am luat frigider! Gata, mă duc acasă repede. Ai mâncat, mă, fasolea? Bravo! Vino cu de aici. Uite de aici. Am frigider, I got them fridge, I got them oven. I got the oven, am cuptor. Am cutor. I-am cutor. Cred că fratele meu a murit. Da, try to survive, they failed. Zicea J, D, V, K, E, B, F, I, G, try to survive, they failed. Am mâncat un măr din greșeală. Aoleo! Ce faci? Mă duc spre infinitate. Divinitatea? Gata, bă! Vino puțin. Pepe! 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 Bebe? Pepe! Pepe! Pepe? Pepe! Pepe! Unde Pepe? Na! Ah! Davideu. Hai acasă. Davideu. N-ai waypoint? Ce asta? Asta e rochea. Asta nu e Mișcă-te acasă! Oh, mă! Unde te am? Ia ceva să mâncui, mă. Am luat Ai încuiat? un televizor, da. Hai acasă. Aoleu, stai că te ajut eu. Oprește-te, adică. Gata. Uite, Pingu! Got them spaghetti. Got them spaghetti. Zic de nu Pingu arată cel mai bengos. Trebuia să aibă 2 mere. Da, dar pe unul l-am mâncat din greșeală. Dar lasă-mă că așa... Ai mâncat mărul! Tu s-a înviat. Nu n-am înviat. Bă, acum l-am făcut fată. Ia uite-te. Uite ce am eu. Uite-te la mine. Bă, acum e neutru, bă.
Uite-te la mine! Ioi! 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 Uite ce am eu! Ioi, uite merul. Uite merul. Banana! Mă, lasă, bă, să fie și el acolo. Numai că Bine, eu e îi măr. mănânc banana. E măr, e important. E impotent mărul, știi? Uite-te la mine! Uite-te la mine! Hai, zi. Uite-te la mine! Uite-te la mine! Am mâncat banana! Am mâncat banana! Pingu. Bă, Pingu! Dega, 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 dem, dega, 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 dem, dega, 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 dega. Pingu, rămânie, Bă, față. Bă, gândește-te să stai așa, știi? Să te împiedici. Te miști așa, știi, și apoi te trezești așa random aici. Welcome to the backrooms, my friend. Dacă ți-ai lumina. Ce idee bună mi-a venit. Ce să te împiedici și să... Rugăți toată. Ha, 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 ia vino să vezi pe Pingu. Mai frumos ca niciodată. Stai, țin, ia-o, am cea mai tare idee, De... Am luat-o. Dă-mi de tos. Dem, de Stai așa, și are și ăsta aici. Și mai pun unul. Dacă e verde. Nu mă, stai pe... Nu, ăsta verde nu. Ia-l pe celălalt. Ia-l pe La celălalt. Da. Ce cuplu frumos. Stai. Nu, asta am vrut. Lemon. Lasă, bă, mică, nu e bun. Aoleu, dar n-asta am vrut. N-am nevoie, pleacă. Voi muri în 5 secunde. Ai Rafael live. Ok. Știi cine mi-a dat like la coment? Dr. Bob. Am pus un Dr. Bob aici. Ajutor! Mi-a dat like la coment ai Rafael. Pentru unii nu înseamnă mult, dar pentru mine la inimioară. Ajutor! Așa, ajutor! David! Nu ca la episodul trecut, David! Oh, ba da! Acolo sunt. Și imaginează să vină aici un excuse me, știi, pe... Să vină un Gigi Da, pe aici. intră cineva, dar nu ne găsești aici. Opa, băieți! Opa! Mulțumesc! Help me, step bro, I'm stuck! Cum adică, mă? Păi da, indecență. Haide! Cum? Dar vreau și eu. Nu primești! Stai. Escape time! Ce masa asta pus așa? Pot să vin oricând. Păi da, mă. Da, mă, da. Păi pune masa cum trebuie. O punesc eu. Nu! Pingu, pentru tine. Eu și detosul meu. Am 2 hunger. Am 2 energy. Am 2 energy și 91 viață. Trebuie să închid. Am nevoie... No! Detos. Trebuie să închid. Come on, stai țin. Dar te zici că te joci cu mine. Nu, Dominic, nu o să mă joc. Îmi pare rău. De ce trebuie să închizi? Ia-l măcar pe Pingu. Drept amintire, stai așa că am plecat. Ameno. Nu plânge, copile. Amine, stă el peste Urcam pe Pingu. David. Frate mi l-a furat pe Pingu. Asta e adevărul. Ba nu. Altul. Am un Pingu prețios. Deci să-ți le iau pe Pingu? Nu, asta e ziul nostru. Aici se termină totul. La Pingu mă gândesc eu. Adeu, faci tu outro-ul. Vă mulțumim pentru vizionare. Să apăsați butonul de like.
să Și dați subscribe la subscribe la... calculatorul. Nu, nu dați calculatorul. dați subscribe la Davudio pentru că tot La- deja m-am trecut. Ai de... Nu. Mergeți și la el, dar să mergeți la mine. De aici eu pot Dar să mai întâi mergeți. la mine, că trebuie să înțelegeți mai multe. Da. Bă, azi ce zi? Bă, Zi! azi nu e miercuri? Ce, mă, cum să fie miercuri? Nu e vineri. Mama, azi ce zi e? Ce zi e? E 29. E vineri, credeam că e joi. Ok. Pa! Pa, bingo!